m-am dus să iau un sticle de protecție și la mine iPhone 17 simplu. Mai de săraci, așa să zicem, da? Pentru aici care mai puțin bani, cum se consideră ea. Și ne-am adus aminte că pentru 17 simplu că nu au. Și că e pentru că, vidite, la astea simple nu prea să aduc, cred că. Trebuie să aduc numai la Pro-uri. Și am avut ideea asta, că eu am avut înainte de 17 și au fost un 15 Pro. Pe urmă am trecut la un Xiaomi și pe urmă am trecut înapoi la 17. Când trebuie pentru filmările astea pe iPhone mult mai calitativ. Și respectiv, doamne ne-a spus că da, vidite că pentru astea simple nu prea sunt sticle, mai rar, aduc mai mulți Pro-uri. Și chiar stau și mă gândesc, băi, la noi lumea e deprinsă așa că e jertva la marketing sau domnișoarele și așa mai departe. Eu înțeleg că lor le pare că e mai bun sau variante de genul, dar lumea a început să creadă în Pro-uri, adică atât chestiile astea cum Apple, asta e un fel de lacatron, nu zic, Pro e bun, dar tu plătești mult mai mulți bani pentru funcții care tu nici nu să le folosești. Știu ele ce înseamnă log format sau ProRes, asta numai fotografii, videografii, care oamenii cu experiență în domeniu, care lucrează în asta, ei știu, dar ei nu filmează de telefoane, rar de întâlniri să filmează de telefoane. Ei au camere deja, au tot frumos, profesional, nu, unii poate și filmează, e ca la ceilalți trebuiește Pro-urile, iPhone-ele. Dar când îi văd pe oameni simpli, când vitele chiar și aceeași tiktokeri, că eu 17 Pro sau Pro Max pentru profesii, hai măi, lăsați-mă chiar, adică tu crezi că prea iPhone-ul acela ori 15 ori 17 tău Pro pe TikTok ca să filmeze în calitate și mai mare, sau tu că dacă îi să ai 3 camere sau dacă tu îi să ai 2 terabytes, nu știu, da, ok, zicem că încă filmezi pe TikTok, rețele și mai departe, încă mă rog, dar domnișoarele, fetele simple care nu, Doamne ferește să iei 17 sau 16 sau simplu Pro. Și nu că Pro, ladna, încă Pro de-am tot socoate nișii. Pro Max trebuie să știi, înțelegeți? Numai decât Pro Max-ul și poate că el costă X2 mai mult. Poate că el nu-ți dă posibilități mai mult să faci absolut nimic. Voi funcțiile care le are el, deja anul ăsta sunt foarte, foarte puține. Acolo cameră, de zoom și așa mai departe. E ok, eu am avut la asta trecut zoom 100X. Pricolne, știu că da, de la lucru, clădire mă făceam fotcă la numere la mașină. La mașini. Ok, actul, gata, все. Nu știu, 2 ori m-am fotcăit luna și m-am uitat la chipurile să văd craterele. Atât. Și respect, dar lumea crede în anume chestia asta, că e mai bun, că e mai topovei. Dacă îi dai să explici cu și mai bun. Că e pro înseamnă că e profesional, nu? Dar tu îl folosești pro-ul și la nivel profesional. Și că văd că până acum nu observăm asta, dar mă început de-am gata, astea simple, nu prea, trag atenția. Lumea cumpără Pro-uri, blin, Pro și Pro Max-uri, dar unde sticlă nu găsești normală. Nu mă rog, aici la Cub Naveu mă duc eu la Orange sau la Darwin sau la cineva mai mare, că văd că aici te-au că n-aduc, n-au pe la scladuri. Ori că n-au că le-o cumpărat pe tăte, așa de gând se întreabă, ori că n-au că nu prea aduc, că nu prea se întreabă.